2. Nu, Denis primul. Hai că dacă e poți face și ăla, blooper de ăla. Da. Vorbiți! Păi, orice, după aceea să facem... Cum le șterg? Dă-i. Salut, eu sunt Denis, sunt împreună cu prietenul meu Demirel și astăzi vom face am-nam. Hai să începem. Bun, prima întrebare vine de la Ivan Robert. Am-nam râs la ore. Zi tu. Bă, răspunde. Bă, zi tu am-nam. Am-nam. Salut, eu sunt Denis, aici cu prietenul meu șmecher Lucas și o să facem am-nam. Haide să vedem. Bun, prima întrebare vine de la Ivan Robert. Am-nam râs în ore. Normal că am râs. Bun. A doua întrebare vine de la Zoica Suzun. Am-nam mâncat. Azi? Azi. N-am mâncat, n-am ce? Eu n-am mâncat. Pizza de la pe etaj, la 2 lei. Ăsta e bogat. Bun. A treia întrebare vine de la Fla. Am-nam luat bătaie. Na. Nu. Te referi gen la mănuși sau bătaie gen? Bătaie pe stradă. Nu. Nu prea mă bate pe stradă dacă e. N-are cine să mă bată. Exact, ăsta e pericol. A patra întrebare vine de la Alibaba. N-am avut atracții erotice față de un animal. A cincea întrebare vine de la unul mare Ognut. N-am luat fumat. Nu, niciodată. Eu nu fumez. Eu sunt sportiv adevărat. Eu doar fumez, nu mă drăgesc. Da. Eu nu... Copii, luați Nu exemplu. fumați, Luați niciodată exemplu. fi sportivi. Și aia... A șasea întrebare vine de la Nadine. N-am dat într-o fată. Niciodată și nici nu o să dau pe ea, nu așa. Nici cu o floare nu se face încă. A șasea întrebare. N-am furat bani de la mama așa. Cred că am. Adică, da. Dai seama. Am, dar sper să nu facă. N-are nici. A șaptea întrebare vine de la Alex 5.14. N-am fost răchit. Nu, niciodată. Am lăchit, da. Da, e lăchit că Bun. e periculos. A opta întrebare vine de la Robi 123,45. N-am tras pe nas. Nu, niciodată. Bun, și tot de la el vine n-am făcut sex vreodată. Am făcut. Acum avem întrebări din clasa noastră. Bun, să începem. N-am avut grijă de un copil 24 de ore. Bă, nu 24 de ore. Hai, 24, 7 poate da, dar nu 24, 24. Adică... Ce mă? 24, gen... O zi întreagă. Nici ai zis că 24 ai avut, ești prost? Păi 24 din 7 poate da, dar nu 24 din 24. Ești prost, nu ai zis 24 din 24. O zi o zi, O zi. Păi o zi. Păi tu ai zis 24. Bă, Nu știu câtă întrebare. N-am cumpărat un tricou foarte scump. ce? N-am cumpărat un tricou foarte scump. L-am furat. Cinstit. Da, e foarte, da. Hai, tu bani, mă. 3 milioane pe un tricou. Îți dai seama. Bun. N-am judecat o persoană după aspect. Niciodată. Taci, mă. Bă, eu nu sunt Am, dar... Mai de mult. A, pe așa da, poate da, Da. dacă mă iertați. Bun. N-am comandat de la Mac doar o felie de cașaua. Ce? Da. Niciodată. Nu. N-am bani nici de aia. Maxim din ăsta. Nu mai zic nimic. Da. Bă, taci. Atâta vă videoclipul, dați subscribe, la 92 Brigada. Și Insta-ul meu, 1 Denis Culov 27, Insta-ul Lucas MGN. Așa că dați toți follow și haideți să facem 1000 de subscriber pe TikTok, pe Insta, pe YouTube. Hai. Și ce vrei să zic? Păi ce să zică la final? Că o să urmează Că videoclipul place momentan. Momentan. Salut, eu sunt Denis, împreună Bă, dar prietenul meu. cadru un pic mai încolo, că se vede ce am. Bă, tu știi? Dar tu știi ce trebuie să...